bună dimineața din Xi'an. Am ajuns aseară aici în Xi'an și la prima vedere orașul este mult mai animat față de Beijing. Mie personal nu mi-a plăcut niciodată Beijingul în mod special, dar Xi'anul, cum spuneam, animație mare aici. Și dimineața, acum este ora 10, eu am crezut că seara era, fiindcă era seara animație, dar dimineața este aproape la fel ca seara. Ne aflăm în cartierul musulman de aici din Xi'an, în zona centrală. Și așa vom începe explorarea acestui oraș istoric, oraș foarte frumos și colorat, aglomerație mare în această zona orașului, în acest cartier musulman, care e central, cum v-am spus. Scutere amestecate cu oameni, chiar și cu mașini, de toate, pentru tot găsește aici. Este aproape ca bazarul din Istanbul, poate chiar mai aglomerat. Și găsești pe aici să cumperi orice, în special de mâncare, căci 90% e mâncare aici, în acest bazar. Orice, o varietate imensă. Poate că cea mai variată ofertă de produse alimentare, de street food, cum s-ar spune, o găsesc aici. Lumea, ca de obicei, în toate, foarte amabilă și aici, chiar mai prietenoasă decât în rest, mi s-a părut. Este acest oraș Xi'an, al doilea oraș turistic al Chinei și probabil de aceea populația locală este foarte prietenoasă cu turiștii, inclusiv turiștii neasiatici, ca să le spunem așa. Și o mulțime de varietăți de mâncăruri, inclusiv dulciuri locale. Rămâi uimit ce vezi aici. Suveniruri de asemenea. De vezi câtă mâncare aici. Frigărui, tot ce vrei. Iar cazarea mea este chiar aici. Când ies din camera hotelului, dau în această stradă. Fabulos, fabulos. Hai să mergem acum să vedem cum arată una dintre atracțiile speciale din acest oraș. Poate number 2, number 2, ca să-i spunem așa. Imediat ajungem la ea. Căldură mare și aici este aproape de ora prânzului și sunt vreo 34-35 de grade. Dar asta e. În afară de partea veche a orașului, există și construcții tradiționale mai noi, pe care le vom vedea pe parcursul acestui vlog. Una dintre stațiile de metrou aici. În față avem un Starbucks, dacă vreți ceva cafea vestică. Priviți în ce fel de clădire se află acest Starbucks. Frumoasă clădire. O mulțime de clădiri aici în zonă cu arhitectură chinezească tradițională, foarte frumos. Trecem pe lângă Xi'an Tourist Information Center ca să vedem această construcție antică aici, care arată deosebit. Și această construcție veche, ce o vedem chiar acum în imagine, este Xi'an Drum Tower. Foarte interesantă.
Și veche, cum spuneam, Xi'an Drum Tower. Este această clădire Drum Tower, clădirea soră a lui Xi'an Bell Tower, căci este în apropiere, la doar 200 de metri. Și la fel ca și Bell Tower, această clădire are peste 600 de ani. Mai exact din anul 1380, din timpul dinastiei Ming. În acest moment este muzeu aici și poate fi vizitat contra unei sume modice. Și din nou mulți cumpărători, mulți vânzători, mulți cumpărători, multe standuri cu mâncare, cu suveniruri, cam cu tot ce dorești. Și domnișoare îmbrăcate tradițional. Și bineînțeles că nu putea lipsi nici de aici, din Xi'an, magazinul Rusia, peste tot, în toată China. Multe magazine frumos colorate. Încă un Starbucks cafe aici. Construcție interesantă. La parter modernă, futuristică, chiar și sus, clasică, tradițională. Și imediat dăm peste Xi'an Bell Tower. Construcția istorică de care vă spuneam. Eu zic că arată foarte bine acest oraș. Mult mai bine decât orașe mai mari. Și nu vreau să dau nume. Un magazin. Interesant. Și ce găsim aici în Xi'an, pe lângă multe scutere și multe tuk-tucuri, cum e acesta, acoperite. Wow! Și magazine, multe magazine cu fructe proaspete găsim aici. Mai multe ca oriunde. Priviți ce pepeni. Și tot felul de fructe. Și iarăși un Starbucks. Unul lângă altul. Comparativ cu America, aici găsești un Starbucks la 10 metri, un KFC la 10 metri, un McDonald's la 10 metri și așa mai departe. Mult mai dese, mult mai dese. Da, clădiri foarte interesante și aici în Xi'an. Acolo avem banca de comunicații. Și aici un părculeț. Mulți copaci, dacă vedeți, peste tot în China, foarte mulți copaci, ceea ce e foarte bine. Biciclete de închiriat câte vrei. Dacă veniți în vizită în China, trebuie să le alegeți pe cele albastre, am înțeles, căci acestea, cum e aceasta din față, culoare albastră, căci acele albastre merge și chiar dacă nu aveți un număr de telefon de aici din China. Băncuțe frumos, stă lumea la umbră. Foarte bine amenajat totul aici. Peste tot găsiți aici vânzători ambulanți cu pepeni, sucul de pepene. Numai bun de servit pe o zi toridă ca asta. Să mergem acum până la un mall, că trebuie să cumpăr ceva și vrem, nu vrem, vedem și cum arată un mall de aici. Iar pentru asta va trebui să luăm metroul. Deschidem aplicația ca să putem intra de la poartă. Și am intrat. Patru stopuri pe aplicație, 8 minute cu metroul.
lejer aici, nu e aglomerație, perfect. Și am intrat direct din stația de metrou. Am avut intrare directă în acest mare mall de aici. Să vedem cum arată acest mall, nu? Eu caut un parfum. Aici avem ochelari. Stai că am găsit parfumul aici. Neinteresante. Aici manicură, dacă vreți. Ce mai găsim pe aici? Poșete. Haine inclusiv, da? Suntem la un mall, nu? Trebuie să fie și haine. Pijamale sau ceva. Da, e interesant și acest mall. E mare. Mare. Se pare că are multișoare etaje, nu? Iar aici avem o cascadă. Vedeți ce frumos! De la etajul 1, 2, 3. De acolo curge. Și multă lume. Foarte modern acest mall și foarte multă lume și mult tineret, ca de obicei în China. Poate că să urcăm și la etaj. Poate mai găsim acolo standuri cu parfumul. Hai să urcăm la etaj. Și am ajuns în spatele cascadei și ce vedem aici? Un iepurică. Ce faci, mă, acolo? Toate firmele, toate brandurile internaționale și aici, ca în toate celelalte orașe. Tricouri, pijamale, pantaloni. Aici pentru dame. Hai să vedem mai sus. Mai sus, aici. Poate găsim aici ceea ce căutăm. Să vedem, există foarte multe branduri de parfumuri chinezești, dar eu nu sunt familiar cu ele și prefer unul vestic. Să vedem ce găsim, dacă găsim. Givenchy, ok. Aici am găsit un Burberry. Prețuri ca în Europa, dar asta e. Când nu mai ai, cumperi. Gata, hai să fugim de aici, că nu-mi place să stau prea mult prin mall-uri. Așa că, hai să mergem. Și fiindcă s-a făcut seara, m-am gândit să vin într-o zonă frumos luminată de aici, din centrul Xi'anului. Datang Everbright City se numește zona și veți vedea ce frumos este totul pe aici. Ca de exemplu această poartă cu lampioane. Ce frumos e luminată, nu? Și clădirea din față. O plăcere să vii seara pe aici, să te plimbi. De aceea și găsim aici foarte multă lume care se plimbă.
puhoi de lume în față acolo. Un pepene ceva seara, dacă ți-e cald. După acele ziduri luminate în roșu, este o pagodă. Și totul este feeric aici. Lumini peste lumini. Multă face poze peste tot. Chinezii sunt amatori de fotografii. Niște statuete de bronz aici, alături de, fiți atenți cum sunt luminate aceste automate de băuturi, de Coca-Cola. Parcă spui că e în casino. Priviți cât stau la pozat aici. Ce-mi place aici, în oraș, tineretul în special, foarte mulți în haine tradiționale, costume de epocă, nu? Și, bineînțeles, chioșcuri, pe partea cealaltă restaurante și lumini care curg din copaci. Frumos și deosebit. Dacă doriți să faceți fotografii în asemenea haine, aici se pot închiria, sunt mai multe standuri și contra unei taxe primiți aceste haine pentru a face poze. În rest, suveniruri și probabil vom găsi și mâncare mai în față. Și multe fete îmbrăcate frumos, tradițional. Nu știu, cred că am mai spus, dar acest oraș m-a surprins, ca de fapt multe alte orașe din China. Aveam așteptări la el, dar mi-a întrecut așteptările. Xi'an, un oraș ce merită vizitat. Multă lume, multă lume. Deosebit de frumos acest roșu cu o culoare închisă. Iese foarte bine în poze și în filmări. Fiți atenți câte domnișoare la poze aici, cum stau, parcă sunt manechine. Hai la poze, le pune pe scaunele. E plin, e plin. Modele de imagini. Fiți atenți câte sunt. Foarte multă lume și foarte multe domnișoare care pozează. Cred că am văzut cel puțin 100. În continuare, oriunde te uiți, doar domnișoare la pozat. Studio fotografic în aer liber. Fiți atenți, cu zecile. Zona asta e paradisul fotografilor. Și bărbat și un băiat. Ce avem aici? Nu am văzut așa niciodată. Oriunde te uiți, găsești. Aici sunt haine de închiriat și vă îmbrăcați și faceți poze. Să vedem ce e și aici. În magazine sau ce e? Sunt haine de închiriat. Așa, niște haine să faci o poză. Nu, sunt de închiriat. Cu siguranță că ce aici e, după ce te îmbraci, treci la studioul de machiaj. Aici te machiază. La machiat înainte de poze. Da, e un business care se pare că bubuie aici în China. Să te îmbraci în haine antice și să închiriezi, să te machiezi și după care să faci foto, poze.
O mulțime de lume, nebunie curată ce e aici. Și câte modele l-a fotografiat. Aici avem multe restaurante. Da, frumoasă zonă. Frumoasă zonă aici în Xi'an. Am zis că termin cu fotomodelele, dar vreau să vă arăt, am găsit altele aici. Și cum vin la acest perete cu niște proiectoare pentru a apărea în poze cât mai deosebit. Interesant. Da, hai să schimbăm zona, că cei prea mult strică, nu? 观看水舞光影秀喷泉表演。Și am ajuns la soldații de teracotă. Suntem aici într-una dintre hale. Trebuie ce e în jur aici câtă lume. Să vedem dacă și ce putem vedea. Hai să ne chinuim. Multă lume. Multă lume, multă lume. Cam atât se poate vedea de aici. Să vedem dacă putem ajunge și mai în față, dar de aici cam așa. Deci priviți câtă lume. E purvire de lume. Este și ora prânzului. Aceasta e istoria împăratului Qin. Și în chineză, dacă vreți. Da, am reușit cu greu să iau câteva cadre, că sunt sute mii de oameni înăuntru, la unul dintre pavilioane. Hai să ne mai încercăm norocul și la altul, să vedem cum e acolo. Oricum, organizarea aici este exemplară, exceptând numărul de vizitatori, care este imens. Este una dintre cele mai căutate atracții din China. Soldații de teracotă. Apropo, suntem înconjurați de munți aici. Spuneam câtă lume este. Pe acolo am fost și eu înăuntru. Și plouă. Plouă. Mai sunt încă două săli de exponate, una acolo. Trei, de fapt. Una în față și una aici. Hai să vedem ce putem prinde și acolo. Și aici este lume foarte multă. Se pare că intrarea e pe laterală pe acolo. Și aici multă lume, da? Multă lume peste tot. Și aici mai vezi și câte un neasiatic. Să intrăm înăuntru aici undeva. Foarte bine organizat. Foarte bine organizat. Mai aproape nu putem merge. Oricum pare interesant. Dar nu se distinge prea mult aici. Semne clare ale unei civilizații străvechi. Am intrat într-o altă hală. Cred că e ultima, căci e prea multă lume aici. Este o expoziție aici, pe pereți. Eu am ieșit că nu se mai putea, plouă și priviți cât e coada încă, pe ploaie, o coadă imensă, pe vreo 4-5 rânduri. Ca o concluzie finală la Muzeul Soldaților de Teracotă. Eu zic că se merită vizitat.
Biletul, dacă îl cumpărați de pe trip.com, costă vreo $12, 12 sau $13. Nu mai plătiți nimic în rest, iar ca să ajungeți până aici din centru, din Xi'an, puteți folosi ori metrou, 2 linii și după aia luați un taxi. Sau veniți cu un taxi direct din centru, din Xi'an, și vă costă undeva la $7-8. Adevărul e că ziua mai este cum mai este orașul. Bineînțeles, frumos, mă refer la sensul frumos, dar seara e nebunie mare, mai ales pe străzile comerciale, căci mă aflu pe o altă stradă pietonală sau comercială și mai și plouă mărunt și lumea nu se lasă. Multă lume la plimbare, la mâncare. Și referitor la mâncare, găsești aici tot ce vrei și ce nu vrei, pe vise nebuneale. Și scutere, și tuk-tucuri. Avem de toate pentru toți aici. Nebunie curată. Ceva dulciuri locale pe aici. Suc de pepene și de altele peste tot. Păcat că plouă. Dar lumea tot nu se lasă. Iar ăștia cu scutele te disperă. Și așa nu e loc pentru pietoni. Mai vin și cu scutere. Ba și chiar cu mașini. Da. În rest, multă mâncare, tot felul de mâncare, diverse mâncare. Și cred că așa încheiem și noi vlogul din această seară. Dacă nu ploua, mai filmam. Dar plouă, mergem să mâncăm ceva și după aia mâine plecăm în altă localitate. Dacă nu v-ați abonat la canal, faceți-o. Dați un like, un share. Și ne auzim dintr-o nouă locație mâine. Pe curând, numai bine și bye bye de aici din Xi'an, China.